puțin, da? Tot ce am făcut în viață și la rău, dar și la bine, copiii mi-au dat speranță pentru azi și pentru mâine. A doua. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă, mă mândresc și îmi pare bine că ai băiat, ai și fată. Și pentru domnul Ioniță și pentru tata, cine numele mi-l poartă, mă mândresc și îmi pare bine că am băiat, am și fată. Asta a fost pentru Marga și pentru Fulgi și de la mine și de la băiatul tău și fratele meu Leno, Andrei Drăgoi, pentru tine, tatăl nostru. Și din partea mea pentru toți părinții și pentru toți părinții, pentru toți copiii. Mulțumim frumos!